Emisiune susținută de Ayurmed, remedii naturale ayurvedice. Dintre afecțiunile venoase, varicele și hemoroizii au o incidență extrem de mare. Conform statisticilor, 1 din 5 români suferă de varice, chiar dacă nu se prezintă la medic, considerând disconfortul și durerea ca fiind normale. La nivel global, aproape 50% din populație se confruntă temporar sau permanent cu hemoroizi. Cum ambele afecțiuni venoase reprezintă un disconfort major, ne-am gândit să vedem care este ajutorul pe care ni-l poate oferi medicina ayurvedică. Medicina tradițională indiană, medicina ayurvedică, privește lucrurile nuanțat în complexitatea lor. Iată câteva aspecte la care sunt atenți specialiști în Ayurveda în cazul afecțiunilor venoase. Ținem cont și de calitatea sângelui, dar și de condiția bună a vaselor prin care acest sânge circulă. Pentru că de multe ori un perete care este mai permeabil sau un perete care este mai fragil poate să fie mai ușor predispus la anumite deteriorări care se ducă la apariția varicelor, dacă vorbim de vasele din membrele inferioare, în special pentru că ele sunt cele mai solicitate, și de asemenea la apariția hemoroizilor. Cunoaștem cu toții că hemoroizii sunt de fapt niște dilatații ale unor vene care sunt situate în zona terminală a intestinului gros și datorită faptului că acești pereți venoși își pierd în timp elasticitatea, pot să apară aceste probleme. Cauzele apariției varicelor și hemoroizilor sunt multiple. Iată câteva recomandări pentru prevenirea acestor afecțiuni. Contează foarte mult stilul de viață, contează foarte mult alimentația. Bineînțeles că o alimentație cât mai pură ne ajută să prevenim mai ușor aceste afecțiuni. O viață mai activă, adică evitarea sedentarismului, mișcare, alergat în parc sau chiar plimbare și evitarea de a sta foarte mult timp pe scaun, la birou sau acasă, ne ajută, bineînțeles, în prevenirea apariției hemoroizilor. Tranzitul intestinal, de asemenea, care este și el condiționat de calitatea alimentației, deci există multipli factori. Bineînțeles, ca să înțelegem pe de-a întregul aceste afecțiuni, trebuie să ținem cont de anatomia venelor. Pereții venoși, în comparație cu pereții arteriali, nu au acel strat muscular care să le asigure un anumit tonus. Și tocmai de aceea rezistența și elasticitatea peretelui venos este foarte mult condiționată de calitatea stratului de colagen care există la nivelul acestui perete venos și tocmai pentru aceasta trebuie să avem grijă să păstrăm acest colagen. Dar acest colagen este extrem de vulnerabil la radicalii liberi care îl deteriorează foarte rapid. Și atunci, în momentul în care noi vrem să păstrăm într-o bună stare calitatea pereților noștri venoși, trebuie să consumăm produse, atât alimentare cât și remediile pe care noi le folosim în viața de zi cu zi, care să ne ajute să stimulăm această regenerare a colagenului. Unul dintre factorii care stimulează foarte mult regenerarea colagenului este vitamina C. În momentul în care noi avem un aport suficient de vitamina C în alimentație sau în remediile pe care le consumăm, putem să fim siguri că sinteza colagenului nostru se realizează în mod armonios și în felul acesta ne protejăm pereții venoși, dar ne protejăm și pielea, pentru că și la nivelul pielii avem mult colagen și în felul acesta, în special femeile vor fi interesate de faptul că vor face riduri mai târziu și riduri mai puține. Și în aceste cazuri, prevenția este esențială. În momentul în care noi suntem atenți la semnalele pe care corpul nostru ni le dă, nu o să facem varice peste noapte. Înainte de apariția varicelor ne confruntăm cu mult timp înainte cu senzația de picioare umflate, dureroase, grele și putem să ne gândim la apariția acestor varice, mai ales în situația în care există și o predispoziție familială pentru apariția lor. Iată câteva remedii din fitoterapia indiană, ayurvedică. Putem să folosim extractul de semințe de struguri, Vitis vinifera în limba latină,
Putem folosi cu mult succes extractul de portocal, atât din coajă cât și din fructe. Putem să folosim turmericul, care este un foarte bun protector al vaselor. Putem folosi ghimpele pădureț sau Ruscus aculeatus, acesta având de asemenea în compoziție principii active care protejează peretele vascular, peretele venos în special, dar și peretele vaselor limfatice și al arterelor și capilarelor. Plantele din fitoterapie indiană sunt combinate după vechi rețete ayurvedice pentru ca efectele lor să se potențeze reciproc. În momentul în care folosim un remediu care să conțină toate aceste plante combinate în proporții adecvate, noi obținem un efect sinergic foarte eficient pentru menținerea sănătății vaselor noastre de sânge, în special a vaselor limfatice și a venelor, ele fiind cele mai afectate și cele mai predispuse la perturbări și care duc apoi la apariția varicelor, respectiv a hemoroizilor. Este foarte important ca noi să putem să menținem calitatea sângelui și din punct de vedere al capacității lui de a transporta oxigenul. Și mă refer aici la acele situații în care noi suntem anemici, în care scade foarte mult hemoglobina și globulele roșii din sânge și în acel moment noi trebuie să intervenim cu remedii care să ne ajute să corectăm această deficiență. Trebuie știut faptul că anemia este un factor important și în cazul acestor afecțiuni venoase. Din păcate, oamenii s-au obișnuit să trateze destul de neglijent această situație care este anemia, nefiind conștienți de faptul că ea predispune la foarte multă oboseală, predispune la depresie, predispune la scăderea imunității și din acest motiv ea trebuie privită cu o foarte mare atenție și tratată corespunzător. Tocmai din acest motiv este foarte bine ca în momentul în care noi suntem predispuși către anemie sau chiar ne confruntăm cu o anemie care durează de multă vreme și nu o putem echilibra corespunzător prin alte modalități, să recurgem la aceste suplimente pe bază de plante care ne ajută în această direcție. De exemplu, o plantă celebră în India, care o cunoaștem și noi, dar noi mâncăm doar fructul, și anume rodia, în denumirea ei sanscrită dadima, are în sâmburele acela mic pe care noi îl știm din fructe o foarte mare concentrație de vitamina C și de fier. Această combinație de vitamina C cu fier face ca fierul să fie mult mai ușor asimilat în corp, pentru că fierul se asimilează în mediul acid. În momentul în care acest mediu acid este asigurat de prezența vitaminei C, noi ne bucurăm și de efectele ei antioxidante. Iată și alte plante din India recomandate pentru calitatea sângelui. Alte plante pe care le putem folosi pentru menținerea calității sângelui, atât a plasmei și a limfei, cât și a celor 3 linii celulare care se găsesc în compoziția sângelui, adică globulele roșii, globulele albe și trombocitele, este mangista sau Rubia cordifolia, în denumirea latină. În fitoterapia indiană această plantă este foarte mult folosită pentru absolut toate afecțiunile sângelui, pentru afecțiunile hepatice și splenice, știindu-se că ficatul și splina reprezintă principalele organe de depozit ale sângelui. Ele vehiculează foarte mult sânge și contribuie foarte mult la compoziția lui armonioasă. De asemenea, turmericul, pe care l-am amintit deja de mai multe ori în cadrul emisiunilor noastre, motiv pentru care este foarte important să consumăm turmeric atât în alimentație ca și condiment, cât și în remedii. El este un puternic antioxidant și purificator, ne ajută foarte mult să păstrăm sângele nostru la o calitate superioară. De asemenea, amalaki, vorbeam despre acest fruct în produsul pentru purificarea tubului digestiv. Este un fruct care conține foarte, foarte multă vitamina C și foarte multe alte vitamine și minerale care contribuie de asemenea la buna calitate a sângelui. Iar o altă plantă specială este guducii sau Tinospora cordifolia, care contribuie și ea foarte mult la menținerea unei compoziții echilibrate a sângelui. Pentru prevenția afecțiunilor venoase, trebuie să ținem cont așadar atât de pereții vaselor de sânge, cât și de calitatea sângelui. Păstrăm starea de sănătate a
aparatului nostru circulator, este bine să ținem cont atât de această stare a lui ca și sistem, adică conținătorul, cât și de calitatea sângelui, conținutul, și în felul acesta prevenția acestor afecțiuni și tratamentul lor se realizează într-un mod optim. Bineînțeles, și pentru a preveni recidivele acestor afecțiuni, remediile ayurvedice sunt extrem de utile. Chiar și în situația în care anumite persoane au suferit deja intervenții chirurgicale pentru varice și hemoroizi, pentru prevenirea apariției acestor afecțiuni, a reapariției sau a recidivelor, este foarte important ca ele să consume aceste suplimente care asigură buna calitate a sângelui și sănătatea aparatului circulator. Iată cum remediile ayurvedice pentru sănătatea vaselor de sânge și pentru calitatea sângelui ne pot ajuta în prevenția varicelor și hemoroizilor. Dar nu uitați nici de importanța stilului de viață și a unei alimentații sănătoase. Pentru mai multe informații, vă așteptăm pe diferențe-și-esențe.ro și pe pagina noastră de Facebook. Vă mulțumim și vă invităm cu drag să urmăriți și viitoarea ediție a emisiunii noastre. Emisiune susținută de Ayurmed, remedii naturale ayurvedice.